Ne-am părăsit casa în grija Milului meu, dar a fost ruinată de soția lui Bill. Mi-a rupt inima. În urmă cu 20 de ani, Billul meu de atunci s-a căsătorit cu o femeie de peste mări. La început am primit-o, dar a devenit rapid clar că era rea și dominatoare. A trebuit să acceptăm că ea nu a vrut să fie simpatică. De exemplu, am invitat-o la o cină specială cu fructe de mare scumpe și a decis că totul era pentru ea, așa că noi ceilalți am mâncat porumb peștiuleți. Am fost capabil de a apuca unele fofiica mea, înainte de această doamnă inhalează-l. Mai târziu, am plecat să-mi vizităm țara natală pentru câteva luni pentru a evita iarna și ne-am lăsat casa în grija Milului meu, căruia nu-i plăcea această femeie, ea spune oricui. Atât de drăguț a fost. Billul meu și noua soție s-au întors fără un loc unde să stea, așa că au rămas la Milul meu. I-am cerut soțului meu să-i ceară Mil, să nu le permită să intre în casa noastră, iar ea a promis că nu o va face. Când ne-am întors, casa s-a simțit off. Totul arăta la fel, dar lucrurile erau subtil greșite. O sticlă semnată a fost înlocuită cu aceeași marcă, dar fără autograf. Covoarele și țesăturile se simțeau crocante. Toate produsele noastre au fost uscate, chiar și deodorant No Notes. Se pare că ea a pornit căldura pentru că factura la gaz era o avere. Hidro, serviciul de apă, era în acoperiș. Dar ultima picătură a fost când am găsit păr de adult. Pe patul fiicei mele și un DVD pentru adulți în limba silului meu în DVD player-ul ei. Huzbab mi-a sunat Mil, furios. Ea a spus ce trebuia să fac. O urăsc pe femeia aia și n-am vrut-o în casa mea. Ți-am curățat locul cât am putut ca să nu observi. Mi-a frânt inima. Milul meu a fost cea mai bună și uimitoare femeie, iar pierderea ei se simte insuportabilă. Bill spune scuze pentru sticlă. Nu am plătit niciodată facturile. S-au mutat în alt oraș. Nu i-am mai văzut niciodată